Bun venit la o nouă călătorie în inima algebrei. Astăzi nu vom rezolva pur și simplu un exercițiu, ci vom face o deconstrucție pas cu pas a unei structuri matematice fascinante. Pe ecran avem o ecuație cu radical. Radical din 2 minus x este egal cu 2 minus x pătrat. Pare simplă, nu? Însă ascunde câteva secrete pe care urmează să le descoperim împreună. Să analizăm anatomia acestei provocări. Complexitatea ei apare dintr-o asimetrie vizuală clară. Pe partea stângă, variabila noastră, x, este prizonieră sub o barieră, un radical. Pe partea dreaptă, variabila este liberă, ba mai mult, este ridicată la pătrat, sugerând o creștere exponențială. Avem o ciocnire între constrângere și expansiune. Dacă ignorăm regulile de bază, ne îndreptăm spre o ecuație de gradul 4 foarte complicată. Tocmai de aceea, înainte de a face orice calcul, trebuie să aplicăm regula de aur a radicalilor. Nu putem manipula ecuația în orb. Trebuie să trecem numerele printr-un filtru de domeniu pentru a stabili zona de siguranță. În lumea numerelor reale, un radical de ordin par are două legi absolute. Interiorul său nu poate fi negativ, iar rezultatul său nu poate fi negativ. Condiția 1. Interiorul radicalului trebuie să fie pozitiv sau 0. Extragem expresia de sub radical și scriem 2 minus x mai mare sau egal cu 0. Mutând pe x în partea dreaptă, obținem o inecuație foarte simplă x mai mic sau egal cu 2. Aceasta este prima noastră graniță. Trecem la condiția 2, pentru că un radical generează mereu o valoare pozitivă sau 0. Asta înseamnă că și partea dreaptă a ecuației noastre trebuie să se supună aceleiași reguli. Deci, obligăm expresia 2 minus x pătrat să fie mai mare sau egală cu 0. Rezolvând această inecuație x pătrat mai mic sau egal cu 2, aflăm că x trebuie să fie cuprins în intervalul închis de la minus radical din 2 până la radical din 2. Punând cap la cap aceste două condiții, ca și cum am suprapune două filtre, găsim intersecția lor. Așa cum vedeți pe axa numerelor, domeniul nostru final, acea zonă de siguranță, rămâne intervalul închis minus radical din 2 și radical din 2 interval închis. Orice soluție vom găsi la finalul calculelor, va trebui să treacă acest test. Dacă nu este în acest interval, va fi respinsă ca fiind un simplu miraj matematic. Acum că am securizat perimetrul, e timpul să atacăm ecuația. Pentru a elimina bariera radicalului, operația logică este ridicarea la pătrat a ambelor părți. Partea stângă se eliberează și devine simplu, 2 minus x, dar partea dreaptă se transformă în paranteză 2 minus x pătrat totul la pătrat. Stop! Aici majoritatea elevilor cad într-o capcană clasică. Instinctul ne spune să dezvoltăm paranteza din dreapta. Dar uitați-vă la schemă, expandarea directă ne-ar da 4 minus 4x pătrat plus x la a patra. Ne-am trezit cu o ecuație de gradul 4. Deși este rezolvabilă teoretic, riscul de eroare la calcule e uriaș, iar complexitatea crește inutil. Avem nevoie de o rută mai elegantă. Și aici intervine ceea ce numim scânteia de geniu, un artificiu matematic. Cum putem manipula ecuația fără a-i crește gradul? Păstrăm balanța în echilibru și scădem valoarea x pătrat din ambele părți ale ecuației. Pe stânga, obținem 2 minus x pătrat. Pe dreapta, avem format 2 minus x pătrat totul la pătrat minus x pătrat. S-ar putea să vă întrebați, cu ce ne ajută asta? Răspunsul este spectaculos. Priviți partea dreaptă. Prin artificiul scăderii lui x pătrat, am creat artificial o structură faimoasă din algebră, diferența de pătrate. Avem un termen la pătrat minus un alt termen la pătrat, adică structura a pătrat minus b pătrat. Iar noi știm că aceasta se descompune frumos în a minus b pe lângă a plus b. Aplicăm formula de factorizare pentru partea dreaptă. Primul nostru termen, a, este 2 minus x pătrat, iar al doilea termen, b, este simplu x, astfel, partea dreaptă se descompune într-un produs de două paranteze, 2 minus x pătrat minus x înmulțit cu 2 minus x pătrat plus x. Coșmarul unei ecuații de gradul 4 s-a risipit, l-am transformat într-un produs de două ecuații de gradul 2. Pentru a vedea clar ce urmează, facem un pic de curățenie. Reordonăm termenii din paranteze în ordinea descrescătoare a puterilor sau într-o formă care să ne ajute vizual. Prima paranteză o scriem ca 2 minus x pătrat, iar a doua ca 2 plus x minus x pătrat. Uitați-vă acum la ecuația noastră, stânga și dreapta încep să semene izbitor de mult. Pasul următor este mutarea întregii structuri pentru a obține un 0. Luăm termenul de pe partea stângă, acel 2 minus x pătrat,
și îl trecem pe partea dreaptă. Când trece dincolo de egal, își schimbă semnul general, devenind negativ. Am pregătit astfel terenul perfect pentru factorizarea finală. Observați magia algebrei? Acum avem un factor comun evident. Expresia 2 minus x pătrat apare de 2 ori. O extragem ca factor comun în fața unei paranteze drepte. În paranteza dreaptă ne mai rămâne a doua expresie, 2 plus x minus x pătrat, minus 1. Efectuând calculul simplu din a doua paranteză, ajungem la 2 minus x pătrat înmulțit cu 1 plus x minus x pătrat este egal cu 0. Extragem factorul comun evident. Paranteza 2 minus x la pătrat se regăsește în ambii termeni, așa că o scoatem în față. În urma ei, în paranteza mare de sprijin, va rămâne expresia din a doua paranteză a produsului, adică 2 plus x la pătrat, din care se scade numărul 1, corespunzător blocului trecut peste egal. Structura începe să se simplifice masiv. Operăm reducerea finală a termenilor liberi din cea de-a doua paranteză. Scăzând 1 din 2, obținem o formă extrem de curată și elegantă, paranteza 2 minus x la pătrat, înmulțită cu paranteza 1 plus x la pătrat, totul egal cu 0. Matematica ne spune că un produs de 2 factori este nul dacă și numai dacă cel puțin unul dintre factori devine 0. Astfel, problema noastră mare se ramifică acum în două ecuații independente de gradul al doilea. Să rezolvăm cazul 1x pătrat plus x minus 2 este egal cu 0. Putem face o descompunere inteligentă a termenului din mijloc. Despărțim pe x în minus x plus 2x și dăm factor comun. Rezultatul factorizării este x minus 1 înmulțit cu x plus 2 este egal cu 0. Avem așadar primii doi candidați pentru soluție x1 este egal cu 1 și x2 este egal cu minus 2. Avem două soluții candidate, dar trebuie să le trecem prin filtrul zonei de siguranță definite la început, intervalul închis minus radical din 2, plus radical din 2, adică aproximativ între minus 1,41 și plus 1,41. Să le verificăm pe rând. Valoarea 1 se află în interval, deci este validă. Valoarea minus 2 este în afara intervalului, deci se respinge. Cazul B, generat de cea de-a doua paranteză, 1 plus x minus x la pătrat este egal cu 0. Schimbând semnele, avem x la pătrat minus x minus 1 egal cu 0. Aici, delta va fi 1 minus 4 înmulțit cu minus 1, adică 1 plus 4, ceea ce ne dă 5. Soluțiile acestei ecuații, strâns legate de faimosul număr de aur, sunt x3 egal cu 1 plus radical din 5 totul supra 2 și x4 egal cu 1 minus radical din 5 totul supra 2. Avem două soluții candidate, dar trebuie să le trecem prin filtrul zonei de siguranță definite la început, intervalul închis minus radical din 2 plus radical din 2, adică aproximativ între minus 1,41 și plus 1,41. Să le verificăm pe rând. Valoarea 1 minus radical din 5 totul supra 2 se află în interval, deci este validă. Valoarea 1 plus radical din 5 totul supra 2 este în afara intervalului, deci se respinge.